Domnilor, începem jurnalul cu o informație de ultim moment. Iată că ploile din ultimele zile continuă să facă ravagii. Pericolul nu a trecut. Drept urmare, Vitura a ajuns la Vaslui în această dimineață. Localitatea Zorleni este cel mai puternic afectată la această oră. Zeci de case inundate sunt la Vaslui. Un afluent al Bârladului a ieșit din matcă și în continuare ploile nu contenesc și la această oră se înregistrează precipitații. Institutul Național de Hidrologie a emis avertizări cod portocaliu și cod galben pentru râuri din județele Galați și Vaslui, zone afectate deja, vă spuneam, de viiturile formate în urma ploilor torențiale din ultimele ore. Având în vedere situația hidrometeorologică actuală, precipitațiile în curs, cele suplimentar prognozate pe baza informațiilor radar și prognoza meteorologică pentru următoarele 12 ore, există risc de producere de scurgeri importante pe versanți, torenți și pâraie, creșteri de debite și niveluri pe unele râuri din bazinele hidrografice menționate, cu efect de inundații locale și posibile depășiri ale cotelor pe sectoarele de râu monitorizate. Se arăta într-un comunicat remis în urmă cu doar câteva ore de Institutul Național de Hidrologie. Avertizarea cod galben, care presupune depășirea cotelor de atenție, este în vigoare începând de astăzi, de la ora 1 noaptea mai exact, pe cursurile mijlocii și inferioare ale râurilor din bazinele Corazel, Geru, Suhu, Chineja și Horincea din județul Galați, unde știm foarte bine ce s-a întâmplat în urmă cu două seri. Avertizarea cod portocaliu este, care anunță existența unui risc de viituri majore cu depășirea cotelor de inundații, a fost și instituită joi noaptea la ora 23:30 pe cursurile superioare și pe afluenții din bazinele superioare ale râurilor situate în județele Galați și Vaslui. În Galați, unde am văzut că există o situație dramatică și un bilanț tragic al viturii, autoritățile au evacuat deja sute de oameni din zonele vizate. Asta după ce, vă reamintesc, că 9 persoane și-au pierdut viața și sute de gospodării au fost distruse de vitură în Galați în doar câteva ore. Se pare că nici Vasluiul nu a scăpat de acest pericol. Vă spuneam că sunt instituite coduri galbene și portocalii pe râurile superioare din Galați și din Vaslui. Este o atenționare emisă chiar de către Administrația Naționale de Meteorologie, de cod galben pentru toate județele din Moldova, cele mai mari cantități fiind așteptate în nordul regiunii și în zonele de deal și de munte. Potrivit acestei avertizări, care este valabilă până în această dimineață la ora 9, se vor semnala ploi pe arii extinse în estul, sudul și centrul țării. Ploile vor avea și caracter torențial, iar în Moldova cantitățile de apă vor depăși local 25 de litri pe metru pătrat și pe arii restrânse 50-60 de litri pe metru pătrat, se arată în această avertizare. Un cod galben emis pentru județele Suceava, Botoșani, Iași, Neamț, Bacău, Vaslui, Galați și Vrancea. Aceste fenomene, iată că nu contenesc și creează în continuare probleme. Asta după ce, vă reamintesc, a fost o noapte de groază pentru mii de localnici în Galați. În urma viiturii, care a măturat totul în calea sa în 10 de localități, 300 de localnici au fost evacuați preventiv și alte câteva mii au înoptat pe străzi de frică să nu fie surprinși de ape în pat. La Valea Mărului, vitura a lovit din nou. În fuga spre adăpost, unei femei s-a făcut rău și abia a scăpat cu viață din calea puhoaielor. De asemenea, în 17 localități afectate de inundații, autoritățile au avut de furcă întreaga noapte. Reamintind bilanțul tragic de la această oră, până acum în Galați, 9 oameni și-au pierdut viața, iar un altul este dat dispărut după ce viturile au luat totul în calea lor. În jur de 400 de oameni care locuiesc în zona cea mai joasă din comuna Valea Mărului din Galați au fost evacuați. 50 de case, cel puțin, ori 8, viitora de așa e la intrare în sat. Mai e vreun stabil în calea ei sau ajunge aici? Nu mai, ajunge, acum ajunge. În ce zonă i-ați evacuat? Sunt toți pe dealul bisericii, sus la primărie. Acolo? La școală, da. Unde vă duceți, pe deal? Da, chineam la mine. Vreau să scăpați? Da. Dumnezeu e mare. Copiii și vârstnicii au fost primii scoși din zona amenințată. Vestea unei noi viituri s-a răspândit cu repeziciune în satele vecine, deja lovite de ape cu o noapte în urmă. Cam câți oameni sunt în pericol? Cam câte gospodării ar putea fi afectate? La noi, la Tudaldi, am stat și am făcut o evaluare mare, un jur de 1000 de gospodării. Și noaptea asta ce o să facem? Uite ce o să stăm în marnă, unii pat, că aici ai mai uzi, că asta ai mai ud. Cine duce, mi-a ud, la mine și-o dărmat de tot. Stăm afară, că ați văzut că plouă, când te cuci și am auzit acum, am venit un băiat, plouă rău de tot. Cum a fost
fost noaptea, mamai? Foarte greu. Foarte, am zis că murim. M-a urcat fata și cu vecinii în pat, în picioare, și era apa până aici. Noi am alertat cu sirenele, cu poliția, am sunat la oameni, am... Cei care au pierdut totul într-o noapte din cauza apelor trăiesc acum din mila altora. Ce a făcut? Hainina copil. Încorțat, plovere pentru băiat. Panica a fost și la Slobozia Conachi. Prezența ministrului delegat pentru ape, Lucia Varga, printre localnici, nu a liniștit spiritele, ba din contră. Am fost împreună cu directorul de la Apele Române și nu există o viitură. Apa se scurge. Noi am apă, avem zone. Avem zone unde monitorizăm. Autoritățile au împărțit toată noaptea ajutoare sinistraților. Au fost distribuite ajutoare de primă necesitate în zonele afectate de la Administrația Națională a Rezervelor de Stat și din donații. Au fost distribuite peste 22.000 de litri de apă, 550 de pături, 5.500 de kilograme de conserve de carne, de asemenea 5.500 de kilograme de conserve de pate, făină, ulei. Jandarmii cu ajutorul a 7 camioane au distribuit în funcție cum au venit ajutoarele de la societăți, de la rezerva de stat. Acestea au fost depozitate la Tecoci, la noi, pe bază de inventari, au fost noapte distribuite în localitățile afectate. Hidrologii spun că în cursul nopții trecute s-au înregistrat precipitații de 140 de litri pe metru pătrat la stația Grivița și mai bine de 100 de litri la stațiile Vlădești și Fărtănești. De asemenea, pe râul Geru, în dreptul localității Cudalbi, într-un interval de 2 ore, s-au depășit cotele de apărare. Două mașini au fost măturate de vitură ca două frunze în satul Cataloi din Tulcea. După o puternică rupere de nori, s-a format o vitură puternică, iar cele două autoturisme au fost luate de ape și purtate sute de metri ca niște bărci. Când și-au dat seama că mașinile nu mai sunt în fața caselor, proprietarii au cerut sprijin pompierilor. Proprietarilor nu le-a venit să creadă când au văzut că mașinile au dispărut din fața caselor, înghițite parcă de pământ. Cum a ajuns aici, în râpa asta? Cam câți metri a fost târâtă? Un kilometru? Mare a fost apa? Mare, da. Un kilometru. Așa de mare a fost viitura? Da. O aveați asigurată? Da. Cel mai afectat a fost proprietarul unui Logan, care nu are asigurare și își va suporta cheltuielile pe cont propriu. Ce vecinul m-a anunțat că e o viitură pe vale. Mare viitura? Mare, mare. Acum cum ați văzut, au băgat și mașinile pe bord. Mirat. N-am mai văzut niciodată așa ceva. Păsări, animale și lemne au fost. Am văzut la un moment dat niște. Din curțile? Din curți, cred că le-au luat, da. Am înțeles că a luat și garduri și... Porți am văzut. Operațiunea militarilor a fost una extrem de dificilă din cauza zonei greu accesibile. Am intervenit pentru statele a două autovehicule luate de viitură pe o distanță de 500 de metri. Și drumul dintre Tulcea și Constanța a fost blocat timp de 2 ore în zona localității Mihail Cogălnicianu, unde apa atingea în unele locuri și 1 metru. De asemenea, în Tulcea, o ploaie de 1 oră a acoperit tot orașul de ape. Canalizările au refulat, iar curțile tulcenilor au fost inundate în doar câteva minute. Așa că, cum vă spuneam puțin mai devreme, ploile din ultimele 48 de ore au făcut ravagii în județul Vaslui, au fost afectate mai multe localități, iar, potrivit ultimelor informații, viitura a ajuns și la Vaslui. Localitatea Zorleni este puternic afectată la această oră. Pentru mai multe detalii, sunt chiar acum de vorbă cu prefectul din Vaslui, domnul Radu Renca. Bună dimineața, domnule prefect! Bună dimineața! Spuneți-mi, care este situația la această oră în Vaslui? Câte case sunt inundate? Deocamdată și... Sper să rămână așa, nu mai este afectată localitatea Zorleni. E vorba de un afluent al râului Bârlan, care în cursul nopții și a ieșit din mască și a inundat 40-50 de anexe gospodărești. Din aceste 50 de gospodării și în 15 case au fost inundate și spațiile de locuit. Oamenii au fost evacuați în cursul nopții și ISU lucrează de azi noapte, în jurul orei 3, încă lucrează cu motopumpe pentru evacuarea apei din locuințe.
țin să atenționez faptul că nu avem niciun fel de pierdere de vieți omenești, oamenii nu au suferit în niciun fel, nu sunt pagube materiale majore. Sigur, neplăcerea cauzată de eveniment există pentru oameni, evident. Da, știm că la această oră există avertizări din partea Institutului Național de Hidrologie de cod portocaliu și cod galben pentru râuri din județele Galați și implicit și Vasluiu. Iată că prognozele meteo nu sunt deloc optimiste pentru perioada următoare. Dacă se vor prelungi aceste coduri hidrologice, toate comitetele locale pentru situații de urgență au fost atenționate, de exemplu, să urmărească aceste probleme pentru a putea interveni prompt? Comitetele locale pentru situații de urgență au fost atenționate din cursul după amiezii de ieri. Când am fost atenționat de codul galben, toți sunt în alertă în acest moment, toate punctele, să le spunem așa, nevralgice din județ, acolo unde s-au mai întâmplat în trecut evenimente neplăcute, sunt monitorizate în permanență. Deci nu asta e problema. Noi sperăm ca ploaia să se oprească și să intrăm în normal. Practic, v-ați mobilizat încă de la orele amiezii de când au fost anunțate aceste? Da, după amiaza de ieri, sigur că nu. Asta este și motivul pentru care nu am avut, din fericire, niciun fel de pagube sau pierdere de vieți omenești. Și în cazul în care aceste avertizări ale hidrologilor se vor adeveri și vor fi afectate și alte localități din Vaslui, lucru deloc nesperat de către nimeni, sunteți pregătiți? Suntem pregătiți să acționăm în orice punct din județ. Evident, dacă nu vom face față, vom apela și la Ministerul Apărării Naționale, eventual la efective din județele vecine. Eu sper să ne ajungem acolo, pentru că sunt în permanență legătură cu comandantul ISU și îmi spune că lucrurile sunt sub control în acest moment. Cetățenii din localitatea Zorleni sunt speriați în acest moment, asta văzând ce s-a întâmplat în ultimele 48 de ore și la Galați. Nu, pentru că intensitatea fenomenului nu a fost aceeași, adică trebuie să păstrăm proporțiile și să nu exagerăm cu ce s-a întâmplat la noi. Până acum. Vă mulțumim foarte mult pentru informațiile pe care ni le-ați furnizat. A fost Radu Renga, prefectul din Vaslui, care iată ne spunea că la această oră, deși Vitura a ajuns la Vaslui, singura localitate afectată este Zorleniu, unde 50 de anexe gospodărești au fost inundate. Dintre acestea, 15 case, în 15 case apa s-a infiltrat în spațiile de locuit. Ne spunea Radu Renga, în acest moment pagubele nu sunt unele însemnate, nu există victime, nu s-au înregistrat victime până acum, însă vorbim despre un afluent al Bârladului care a ieșit din matcă noaptea trecută. În continuare se înregistrează precipitații la Vaslui. Spunea prefectul din Vaslui că sunt pregătiți pentru a face față unei situații mult mai ample, asemănătoare oarecum cu ceea ce s-a înregistrat în ultimele 48 de ore la Galați. Și pentru că tot vorbim de Galați, vă reamintesc că s-au înregistrat vieți pierdute și sate distruse de ape în județul Galați, locuințe care abia mai rezistă, recolte măturate de apă, animale necate și mașini aruncate la kilometri întregi de puhoaie. Așa arată cele 18 localități gălățene distruse de ploaia torențială. Circulația pe DN25 a fost blocată la Vameș, iar la Pechea se circulă extrem de greu. Nici o localitate nu mai are apă curentă, iar stațiile de pompare sunt complet inundate. În comuna gălățeană Cuca, totul este distrus de ape. O localnică își plânge bărbatul. Bărbatul de 63 de ani nu avea picioare, iar soția l-a ținut deasupra apei până când au lăsat-o puterile. N-a putut să-l salvați sub nicio formă. Am spart un geam, a fost cadă apa, se tipă, am ce reușit, tipă. Și nu vinea nimeni, că n-avea lumea cum să vină, dar... Localnicii povestesc că asemenea puhoaie se văd odată la 50 de ani. Mașinile au fost aruncate la kilometri distanță, iar gardurile și grădinile au fost puse la pământ. Asta te cechi potop, doamne, potopul a fost, potop. N-am putut să văd așa ninorocire, că am stat afară. A venit prima dată așa cât păreau. Când a venit a doua oară, atunci a făcut prăpăie. Noi am încercat să facem tot ce am putut să salvăm.